Neața, ne aflăm aproape în vamă la Vidin. Urmează să plecăm în Grecia, mai exact în Corfu. Este ora 6:30, am plecat destul de târziu de acasă, pe la 5 cred. Deși ne propusesem să plecăm la 4, am întârziat un picuț. Acum suntem în vamă, așteptăm să trecem vama, nu sunt multe mașini în față. După care noi o să ne cazăm un pic mai jos de Corfu, un pic mai jos de Salonic. O să fie un drum de vreo 8 ore, chiar mai mult cu tot cu vămile astea. După care mâine o să plecăm direct în Corfu. O să vă arătăm cât anume am făcut noi pe drum, ce am plătit, taxe, poduri, absolut tot ce am plătit. Sunt cu soția și cu fetița, cu Rebechis. Vama o să o trecem pe la Vidin. Nu am ales bechetul cu bacul pentru că știm că poți să pierzi plecarea bacului și trebuie să aștepți încă gen 2 ore, o oră în care se întoarce și după încă o oră în care trecem partea cealaltă, parcă din ce mi-aduc aminte, așa că preferăm să stăm puțin la vamă și să trecem pe aici și să facem și un pic mai mult, nu știu, vreo 20 sau 30 de kilometri, parcă mi-arăta mai mult pe hartă. Dar prefer varianta asta decât să stau pe bac atâtea, să aștept de mult, de fapt atât de mult bacul ăla. Am plătit 27 de lei taxa de pod, ne-au verificat pașapoartele, totul este în regulă, pașapoartele și talonul mașinii. Deja am trecut în Bulgaria, urmează un drum de vreo 8 ore, 7 ore, nu mai sunt 8, 7 ore. GPS-ul ne spune că ajungem la ora 3, iar pe telefon ne spune că ajungem la ora 1. E diferență foarte mică, foarte mică, de doar 2 ore. Salutare! După aproximativ 9 ore și 10 minute am ajuns în Peraia. Este o stațiune lângă Salonic, la vreo, cred că 20 de minute de Salonic, puțin mai jos, tot la mare. Noi ne-am rezervat aici o noapte pentru că urmează să ajungem în Corfu și atunci nu am vrut să facem dintr-o bucată. Deja am făcut 9 ore, ar mai fi încă vreo 5, cred că 5-6 până în Corfu de aici, incluzând și feribotul. Ne-am cazat la Golden Star Hotel, arată destul de bine. O să mergem imediat după ce face soția check-in-ul, s-a dus să facă check-in-ul. O să mergem imediat să vă arătăm și camera de hotel, să vedeți cum arată. Da, stați-vă să se uită. Da, se uită. Arată-i. Da, ia uita ce animal are Rebecca. Dar ce e ăsta, tata? E zebră. E zebră? Da. Ah, ok. Cum a fost drumul? Tata, cum a fost drumul? Greu sau? A fost greu? Greu. Greu? Mult. A fost mult, da. Mult. Gata, am ajuns, ne-am cazat. E 3:30, aproape 4. 4 fără un sfert. Ne-am cazat. Dacă vreți să parcați mașina în parcare, trebuie să plătiți undeva la 18 euro. Dar să știți că găsiți și pe margine, doar că trebuie să așteptați un picuț. Haideți să facem turul camerei. Camera este destul de micuță în poze, cred că era pozată de aici, din partea băii și părea un pic mai mare, însă nu e niciun problemă. Hei, tati! Și avem așa, avem un birou, un televizor, oglinda asta. Bun, cred că avem și un minibar pe aici undeva, da, corect. Plin, dar sunt curios dacă trebuie să plătim sau nu. Un pat, îmi place patul, e destul de mare. Baia îmi place mult că, uitați-vă, nu are zid, are doar un fel de flaj, ceva de genul. Și avem aici chiuveta cu oglinda. Iar separat avem toaleta și dușul. Destul de obositor drumul, să fiu sincer cu voi. Ne-a luat undeva la 9 ore, aproape 9:30. O să ne mai ia mâine încă vreo 6 ore cu tot cu ferii, dar asta este. Ne auzim din stațiune, abonați-vă și voi, dați un like și abonați-vă, ne ajută foarte mult și pe voi chiar nu vă costă absolut nimic. Așa că ne revedem de afară, o să luăm un pic prin stațiune, hotelul este fix pe
plaje, aproape pe plaje, nu știu, facem un minut pe jos maxim. O să dăm o tură, ieșim imediat, ne facem și noi un duș, dăm o tură de cartier, de stațiune. Deci ne-am luat o grămadă de mâncare, parcă n-am fi mâncat de o grămadă de timp. Este ora 5. E 5. De fapt, azi nu mâncăm nimic decât... Da, abia acum mâncăm ceva. Da, mâncarea mai prostii. Și ne luăm așa. Normal o salată grecească, caracatiță, tu ți-ai luat suvlaki. Eu mi-am luat suvlaki de pui, cartofi prăjiți și o bere mare. Sper să ne auziți, pentru că este gălăgie aici foarte mare și este foarte mare agitație, pentru că am văzut că este unul dintre cele mai bine cotate restaurante pe aici. Da, așteptăm și mâncarea acum. Este și plin aici, adică... E plin, e da. Full. Și pe aici, în acest, este și fix la... Este și fix la mare de asta, probabil. Mamă, ce bine arată berea. După o zi de nebunie, salata, uitați-vă și voi câtă salata som. E bună. Cartofii prăjiți, arată bine, foarte bine. Am văzut și niște pâinică prăjită cu ulei de măsline, în grătar. Bine, mi-a ajuns și mie. Ca micuță pentru 14 euro, nu? Am atât a fost, nu? 14, 12 euro. Parcă 14. Dar nu contează, dacă e gustoasă, nu mai contează. Hai să vedem și cum este. Nu problemă. Super bună. Salată? Salatica, tipul ăsta. O scoară, așa. Arată bine și rușile, am gustat din ele, chiar sunt bune, sunt gustoase. Gustos? Bun? Arată bine și cartofiori, arată bine. Sunt curios dacă să ne bage apa în notă. Și pâinea. Și pâinica, da, că pâinica n-am comandat-o, dar este ok, vedem. Așteptam să-mi vină și mie suvlaki de pui am luat. Mi-a ajuns și suvlaki de pui, n-am știut că au cartofi, că nu era specificat acolo. Așa că uite ce mâncare avem aici, pentru că n-am fi mâncat de zile. De o săptămână. Și Rebecca nu mănâncă nimic. Ne chemim cu ea. Dar poate mănâncă de la mine pui. Ce să-i dau să vedem. Deci, absolut tot ce am mâncat, tot ce ați văzut pe masă ne-a costat nici mai mult, nici mai puțin de 50 de euro, adică 250 de lei în banii noștri. Mâncarea bună, caracatița ar fi putut fi un pic mai gătită, un pic mai bine. Era cam cauciuc, dar în rest, noi bănuim că era făcută dinainte, dar în rest a fost ok, ne-am luat cam multă mâncare, însă aproape am dovedit-o pe toată. Rebecca n-a mâncat mai nimic. Mergem la mare, că ne-a disperat Rebecca. Da, plajă, apa e de la distanță, părea ca murdărică, dar e curată, chiar e curată. Curată, e o grămadă de lume la ora asta, uitați-vă și, mamă, dar chiar e caldă. Caldă apa. E chiar curată, așa, că decât la mal aici mai sunt câteva alge, dar în rest e ok. Chiar e curată. I-am luat Rebecca un porumb, că a văzut acolo pe margine și i-am luat. Arde destul de rău. Hai să se luau eu. Hai. Vezi că arde. Pune pe margine. Dar chiar e bun, am gustat și eu puțin. Chiar e foarte gustos. Arde. E bun. Destul de animată. Uitați pe partea stângă. Terase, o grămadă de terase. Dar pe partea dreaptă restaurantele. Chiar e foarte frumoasă stațiunea asta, sincer vă zic. Adică aș putea să-mi iau aici să-mi petrec un weekend. Singura problemă e că va trebui să vă plimbați, așa cum faceți în orice stațiune în care vă duceți, pentru că apa aici este destul de aiurea, nu prea ne încântă. Uitați ce bar frumos! Joy Bar! E foarte frumoase, chiar îmi plac. Stilul ăla lor vechi. Foarte frumos. Și aleea asta deja se întinde de ceva timp, că noi... Adică mergem de vreo 10 minute așa și tot se întinde, tot se întinde. Ce frumos e, baruri, pe plaje.
La noi acolo unde suntem noi la hotelul ăla, trebuie să faci consumații de 30 de euro ca să poți să stai să ai șezlongul ăla și de vreo ăla mai gros cu burete din ăla gros și vreo 15 euro celălalt. Dar e 15 euro de cuplu, nu e de persoană, știți? E pe set. Căutam un supermarket să încerc să ne luăm și noi o apă și să-i luăm Rebecca. E bun, o data acadea, că ne-a nebunit cu acadeaua. Îmi place foarte mult că se aude pe, la toate restaurantele, nu se aude altă muzică decât grecească. Adică chiar mi se pare super ok să se audă grecească. În Grecia ai muzică, în Italia la fel. Muzică de-a lor locală. Apa foarte caldă de altfel. Îmi place așa, nu numai pe faleza aia unde sunt restaurante. A puteți să vă plimbați și printre... Unde e hotelul? Tati, mai avem până la hotel, mergem să luăm apă acum. Uite aici, mai are un, mai e un pic în față și mergem și ajungem la... la un market din ăsta de cartier să luăm o apă și... cam atât și ceva pentru Rebecca, care ne-a turbat. Uitați-vă cât de frumoase sunt. Mai avem un pic și ajungem. Poate puțin. Spuneam că puteți să vă plimbați fie pe faleză, fie vă puteți plimba printre blocuri, printre casele astea, că e la fel de relaxant, să știți. Ce am observat în zona asta, până acum, din ce ne-am plimbat noi, este faptul că nu te agasează ăstea chelnerii să te duci la ei. N-au nicio treabă, oamenii și stau acolo și își văd de treabă. Dacă îi întrebi tu ceva, îți răspund, bineînțeles, dar nu te agasează să te invite la ei în restaurant. Hello, bună dimineața! Încă ne aflăm la cazarea de aici, din Peraia, de lângă Salonic. Cum am zis, o spuneam ieri că este undeva la 20 de kilometri de Salonic. Am ales aici pentru că în Salonic era absolut nebunie. Știm chestia asta din experiența trecută pe care am avut-o cu Salonico. Am luat micul dejun, acum urmează să ne urcăm în mașină și să plecăm în Corfu, spre Corfu. Mergem acolo, vă spunem la fel cât anume costă feribotul, taxe de drum, ce mai plătim până acolo. Vă arătăm camera de hotel în care o să stăm 6 nopți și o să facem și un tour al hotelului, unde o să vă arătăm cam toate facilitățile pe care le oferă ei și bineînțeles o să vă spunem și prețul. Așa că rămâneți cu noi, o să urmeze câteva experiențe super frumoase. O să luăm cu drona câteva cadre de pe plajele în care o să mergem. O să vedeți, o să fie chiar foarte, foarte frumos. Nu uitați să vă abonați, lăsați și voi un like și ne auzim cât de curând. Ceva aglomerație aici pe drum de aici de la Salonic către Corfu. Arată destul de multă aglomerație. După cum vedeți și voi cu roșu. E în regulă. Avem o mini problemă pe la mașină. Dar nu știu dacă să-i zic problemă sau nu. În momentul în care stăm pe loc, trepidează motorul foarte tare. Când mergem nu e problema, dar când stăm pe loc e belea. Dar așa când mergem nu e problema. Dă să oprească, dar nu știu. Am fost la un service, n-au știut băieții ce să ne zică. Am căutat noi pe internet eroarea care îi dădea și părea ceva de galeria de admisie, nu știu. Clapeta de admisie, da. Acum vedem, dacă sperăm că nu ne stricăm vacanța. Mergem în Icumenița, luăm feribotul care ne duce în Corfu Town, după care de acolo mai avem vreo 30 de minute până la cazarea noastră. Am reușit să băgăm mașina pe feribot. Pentru un bilet, un bilet costă 60 de euro, dar vedeți că o să plătiți, puteți să plătiți și biletul de întors, nu sunteți condiționați de nicio oră, nicio zi, absolut nimic. Singura chestie cu o jumătate de oră înainte, în momentul în care vreți să plecați, să vă cu o jumătate de oră să vi le valideze. Dar cumpărând bilet din ăsta de întors, dus întors, beneficiați de o reducere de 50% la al doilea bilet. Adică în loc de 120 de euro, cât ar fi normal, noi am plătit 90 și
cred că 93 sau 94 de euro, ceea ce mi se pare destul de ok, ca să te facă cumva să mergi tu cu firma asta. Dar da, acum urmează, cred că o oră jumate facem, sau o oră jumate facem. Îți dau imediat. Și urmează să plecăm în fix 2 minute, la ora 2 pleacă. Din Corfu Town de acolo mai avem încă 40 de minute până la cazarea noastră. Noi ne-am cazat undeva în nord, în partea de nord. N-am apucat să vă arăt ieri. O să vă fac și turul camerei acum că n-am apucat să îl fac. Deci noi stăm undeva la ăsta, da. Uite la ăsta, la al doilea, asta e camera noastră. O să vă arăt imediat cum arată. Deci avem piscina noastră, noi și cei de jos. Cei de sus nu au acces. Dar imediat vă arăt. Asta este unul dintre restaurante. Pe aici are cazări. Deci așa, cam așa arată. Arată destul de bine. Mâncarea excepțională. Îmi place foarte mult faptul că au ieșire la printre tristii aia pe acolo. Au ieșire la mare. Deci ăștia de aici. Asta este camera noastră. Fix asta de aici. Avem piscina asta pentru noi și pentru cei care sunt aici. Am și cei de acolo de sus, am și piscina lor. Și putem să ieșim prin cameră, dar trebuie să închidem ușa, așa că e destul de grea. Putem să mergem pe aici, să ieșim fix pe drum. Aici sunt dușurile. Am plajă, deci putem să le ducem până încolo, au plajă până fix până marginalele, unde vede stâncile. E destul de ok. Sunt foarte, era așa destul de lungă, mers. Trebuie că o să se pună plaie, că încă se pică. Salut! Ieri am ajuns la hotelul ăsta pe care l-am rezervat în urmă cu câteva luni de zile de prin mai și vreau să o facem turul camerei de hotel. De fapt, nu e chiar un hotel, e mai mult un resort. Avem aici camera, ușa de la intrare, după care pe partea stângă este baia. Baia destul de mare. Ne scuzați și dezordinea, v-am zis, am ajuns ieri și ne-am împrăștiat ăsta pe aici. Avem aici un dulap unde noi putem depozita fel și fel de lucruri. Un pat destul de mare, un fotoliu, dar cel mai interesant lucru, și mai avem aici un televizor. Aici avem barul, mini barul, în care am pus noi câteva sticle. Am găsit o singură sticlă aici. Așa dau ei și o schimbă pe aia. Putem să facem ceai, cafea, ce vreți. Cel mai interesant lucru este această piscină pe care o împărțim cu 1, 2, câțiva vecini. În partea asta sunt vreo 4-5 camere și mai este în partea asta un singur vecin mai avem. Acolo au și ei piscina lor. Doamna care coboară probabil merge la piscină. Mai avem încă o piscină după asta, o piscină pentru toată lumea. Iar dacă continuăm pe drumul acela în jos, ajungem la plajă. Plajă care la fel este amenajată cu șezlonguri de către ei, umbrele și așa mai departe. Nu se închide piscina, deci poți să intri, nu știu, la 12, la 2, la 3 noaptea, când vrei tu, nu e niciun fel de problemă. Restaurantul este undeva pe aici, are câteva mese afară și foarte multe în interior. Astăzi l-am tot să mâncăm afară pentru că a plouat. Ba e soare, ba e vânt, ba pe naiba. Ba plouă, ba, numai așa. Cam așa a fost vremea azi. Ok, și dacă tot v-am arătat camera de hotel, vreau să vorbim puțin și despre prețuri, cât anume am plătit noi pe vinieta de Bulgaria, pentru că noi am luat-o pe o lună, dar fiind faptul că o să stăm mai mult pe aici, nu o să stăm doar o săptămână, o să stăm 8 zile și o să trecem prin Bulgaria. Deci, rovineta de Bulgaria pe o lună am plătit 72 de lei, depinde de site-ul de pe care luați. Aveți mare grijă că unele site-uri percep ceva comision de vreo, cred că undeva la 30%, deci ar fi destul de mult. Rovineta am plătit așa, taxele de drum pe autostrada din Grecia, de la intrare în Grecia până în Corfu, au fost 15,40 euro, iar feribotul pentru mașina noastră plus doi adulți și un copil am dat, era un mod normal, 63 de euro parcă, și tipa de acolo ne-a întrebat dacă vrem să luăm return ticket, adică bilet dus întors,
pentru că aveam un discount undeva la 50% pentru cel de întoarcere și normal că am optat pentru chestia asta, dat fiind faptul că nu ne-au condiționat sub nicio formă, nu ne-au spus pe data de trebuie să luați feribotul. Nu, ne-au spus că în termen de, avem termen de 14 zile în care ne putem întoarce oricând, doar că trebuie să fim cu vreo jumătate de oră, ne-a spus tipa, înainte la ca să ne verifice biletele, să fim acolo la feribot cu o jumătate de oră să ne verifice biletele astea. Deci am plătit undeva la 96 de euro dus întors, doi adulți, un copil și mașina. Iar din Corfu Town până aici în Roda, unde avem noi cazarea, am făcut sunt vreo 40 de kilometri, faceți cam 50 de minute pe undeva pe acolo, pentru că nu mergeți numai pe drum din ăsta național, mai sunt și niște străduțe lăturalnice pe care vă băgați și gen merge doar o mașină, iar ceilalți trebuie să stea și sunt niște semafoare, e un drum cu un singur sens și da, e un pic de mers, dar cam asta este hotelul. Și pe motorină până acum eu am făcut full-ul de acasă. Am alimentat undeva la, înainte de a intra în Grecia, am băgat prima dată în mașină, am făcut full-ul la mașină, după care am mai băgat de 3.200.000 înainte să intru în Bulgaria, mai aveam motorină, deci aș spune că am consumat 3.200.000 odată. Astăzi am alimentat din nou și m-a mai costat 80 de euro, 8 ori 5, 4 milioane, vreo 400 de lei, dar luați în considerare faptul că am alimentat de la Shell și că aici și motorina este undeva la 2 euro, deci undeva la 9 lei, jur de 9 lei. Așa că aș putea spune că am consumat până acum 7 milioane, în jur de 700 de lei din România până aici și asta pentru că a trebuit să fac eu niște drumuri până prin Corfu Town și am avut niște probleme cu mașina și am făcut vreo câteva drumuri pe acolo, dar în rest este ok, suntem foarte, foarte încântați de hotel, de resort și de cameră, este tot ok, mâncarea este foarte, foarte gustoasă. Băuturile sunt bune, iar privelișa de aici, de lângă mare, este absolut genială. Avem un pic de ghinion acum, s-a pus ploaia, de azi dimineață cam plouă într-una. Sunt perioade în care este soarele și poți să intri în piscină, avem piscina fix în fața camerei, la modul ieșim din cameră și intrăm în piscină. O să fac un tur al hotelului în care o să vă arătăm împrejurimile, nu al hotelului, a resortului, pentru că este un resort destul de mare. Tinde să copieze cumva varianta asta de Bali, nu în întregime, dar cu trestie, cu palmierii ăia pe acolo, cu intrările la fel și fel de cărări și astea. Este foarte, foarte frumos. O să vă fac tur, o să facem turul resortului, după care o să facem micul dejun, în care o să vă arătăm ce anume am mâncat la micul dejun, la prânz, ce anume au seara, probabil că mâncarea se va repeta acolo cât de cât, dar în general o să fie cam la fel. Cam asta este, cam așa arată camera noastră de hotel. Asta este a doua zi. Ieri nu am reușit să filmez pentru că am fost destul de obosit, arătam ca dracu, bine, ce acum nu arată prea bine, dar am fost extrem de obosit de pe drum. La vamă am așteptat destul de puțin, la modul la vamă mă refer la greci, nu la bulgari, pentru că la bulgari, în momentul în care am trecut la Pela Calafat, nu știu, cred că am stat 5 minute peste cap, aveam avut 3 mașini în față, iar la greci se făcuse ceva coadă și la un moment dat, chiar când am ajuns în fața zone unde trebuia să dau buletinul, să dăm pașapoartele și actele mașinii, ne-a făcut semn să trecem. Haideți, treceți. M-am așteptat, nu știu, cu toate astea, m-am așteptat undeva la jumătate de oră, nu a fost deloc aglomerat și gândiți-vă că noi nu am ajuns dimineața la 4 sau noi am plecat dimineața la ora, ne propusesem să plecăm la 4 și am plecat la 5 și ceva din Craiova. Deci a fost destul de ok, nu a fost niciun fel de problemă, nu am așteptat mult la vamă, totul a fost ok. Cam asta este camera de hotel, cam asta sunt taxele pe care le-am plătit, orele pe care le-am făcut, pe care le-am petrecut în mașină. A fost un drum destul de obositor pentru fată și nu numai pentru ea și pentru noi. Cred că dacă am
fi știut că facem atât de multe ore. De fapt, ne-am uitat pe Google Maps, dar nu ne așteptam că o să fie atât de obositor. Cred că am alege varianta de a lua avionul și a închiria o mașină aici. Da, cea mai bună opțiune este de a călători cu avionul. În Corfu îți închiriezi frumos mașină și te plimbi și vizitezi absolut tot ce vrei. Noi avem all inclusiv, ne-am luat all inclusiv, asta nu înseamnă că dacă ne-am luat all inclusiv noi am stat în camere și a trebuit să, ca să nu pierdem prânzul, nu este deloc adevărat. Ne-am luat all inclusiv pentru că, sincer, în zona asta era cea mai bună variantă, absolut cea mai bună variantă, arăta, ați văzut și voi cum arată, super, super ok. Camera de hotel, faptul că avem piscină direct în fața camerei ne-a încântat foarte mult. Nu pentru all inclusiv am luat, dar poate fi luată și în considerare varianta asta, pentru că noi suntem cu Rebecca și nu vrem să așteptăm câte o oră până când vine mâncarea, nu are răbdare și așa mai departe. Deci noi o să cam prânzul o să-l cam ratăm pentru că o să plecăm în diferite, o să facem diferite activități și atunci nu o să ajungem la prânz, dar o să avem micul dejun și cină. Bun, cam asta a fost. Nu uitați să vă abonați, lăsați-ne și nou un like, abonați-vă că ne ajută foarte mult, acel like distribuie la mai multe persoane. Probabil că și alte persoane vor să găsească utile informații pe care le-am dat noi. Cam asta este. Ne vedem data viitoare cu un nou vlog cu turul resortului. Pa!